Dacă primești $2000 pe lună pensie în America, adică $24.000 pe an, probabil crezi că aceia sunt banii tăi. Dar dacă începi să scoți din 401k, din IRA și alte investiții, poți ajunge într-o situație în care până la 85% din pensia ta devine impozabilă. Astăzi îți explic exact cum funcționează sistemul și unde sunt capcanele pe care mulți pensionari le descoperă prea târziu. În prima parte a clipului am să vă explic care sunt planurile de impozitare. În a doua parte am să discut cum poți tu să depășești aceste planuri. Culmea, tu o să te chinui ca să faci din foarte mulți bani când ești la pensie și vei fi lovit de realitate, anume că ei vor veni și vor lua o grămadă de taxe pe aceste sume care tu ai transpirat să le strângi. Mai departe o să discut puțin despre Medicare, despre sistemul ăsta de sănătate, când atingi vârsta de 65 de ani și ai să vezi că nu e chiar așa, dar nu e ceva care va veni pe tavă când tu ești la pensie și acolo o să trebuiască să plătești niște bani. În ultima parte am să discut despre strategii, 3 strategii folosite de către pensionari ca să evite, nu să evite sistemul de taxare, că n-ai cum să le eviți, dar să evite să plătească sume foarte mari la taxe. Pragurile de impozitare sunt următoarele. Pentru o persoană, de single, pragul este de $20.000 pe an. În momentul când treci peste această sumă, intri la impozit. Pentru un cuplu este de 32.000. Cum ai trecut de 32.000, din nou intri la impozit. Maximul, ca să zic așa, ca și single, ca să ajungi la impozitul ăsta maxim de 85% din pensie, trebuie să ai cam $34.000 pe an, iar pentru cuplu 44. Deci e ușor de reținut. Limitele 25.000, 32.000, ca să ajungi, nu vrei asta, dar ca să fii impozitat foarte mult, singur 34.000, cuplu 44.000. Și intrăm puțin în detalii. Cum ajungi tu să fii impozat? Dacă tu ai, să zicem, o pensie de 2.000 pe lună, deci face 24.000 pe an, evident e sub prag, dar cum ajungi? Păi ajungi simplu, că toată viața, cum am spus, ne chinuim ca să strângem bani și atunci ne apucăm și punem bani în fondul ăla de pensii 401k, ne apucăm să punem bani în IRA, e alt sistem de sat de pensii, ne apucăm să ne cumpărăm o garsonieră, un apartament ca să luăm, să colectăm banii din chirii, mai investim și pe la bursă și așa mai departe. Toți banii ăștia care noi ne chinuim de-a lungul vieții ca să-i strângem, în momentul când vrem să-i scoatem, bum, ăștia vin și ne pun impozit. Ca și o scurtă observație, singurul care nu plătești impozit pe el și nu e calculat acolo la taxe când fac ei, când adună ei tot să aplice ce au de aplicat, este un sistem de stat de pensii IRA, IRA se cheamă, și se cheamă RUT, că sunt două. Unul e tradițional, în care bagi banii fără să plătești impozit, când îi scoți plătești impozit, și ăsta RUT înseamnă că pui banii, ai plătit taxele și în momentul când îi scoți și atâta. Probabil că sistemul procentual, taxele sunt mai mici când retragi banii din cauza că ai un venit mai mic. Și în momentul când ai un salariu și ești în putere și produci bani, având un venit mai mare anual, evident și taxa e mai mare. Deci asta ca o paranteză. Mai departe să discutăm despre sistemul ăsta de sănătate. Acolo se cheamă Medicare și în principiu tu când ai făcut 65 de ani, intri pe acest sistem pe Medicare și ar trebui în teorie să nu mai plătești nimic, nu că doar ai contribuit toată viața și acum vrei să beneficiezi de sistemul ăsta de sănătate. Fals, o să plătești. Și am să explic cum. Medicare e împărțit în niște parturi, în part A, B, C și D. Medicare part A e legat, partea A, le zicem și noi, A, B, C, D. Deci ăsta A-ul e legat de spitalizare. În momentul când ai intrat pe Medicare, poți să mergi la spital, primești spitalizare, MOCA, bine, depinde de situație, că acum depinde de ce te duci acolo la spital, dar în general ești tratat, de spitalizare e acolo. Part B e legată de doctori, adică tu ai acces să te duci să vizitezi doctorii. Însă, din nou, când mergi să vizitezi un doctor de foarte multe ori, probabil că în 100% din cazuri, există o primă care o ai de plătit. Adică 40, 50, 100 de dolari, depinde de medicul ăla și de ce anume vrei tu să faci acolo. Deci nici ăla nu e gratuit. Medicamentele intră pe part D. Part D asta legată de medicamente, evident că ai și tu nevoie de medicamente, că ai îmbătrânit. Unii chiar au nevoie de medicamente foarte multe și aici e un pericol foarte mare. Gândește oameni care au nevoie de insulină sau de ceva foarte complicat. Sigur acolo se plătesc prime ca tu să beneficiezi de aceste medicamente. Însă alea de bază, dacă ai planul ăsta D, le primești. Mai există un plan C care se cheamă Medicare Advantage
și cumva le combină pe toate. Însă planul ăsta C vine și el cu un cost. De ce s-ar duce cineva să-și ia planul ăsta C să le cuprindă pe toate? Revin la ce am spus, sunt oameni care au probleme foarte grave când ies la pensie și au nevoie de foarte multe vizite, de foarte multe medicamente, eventual vizite la spital și așa mai departe. Și atunci sunt forțați să intre pe plan. Cât costă el? Am impresia că se învârte undeva la 150-200 de dolari pe lună, care, dacă stai să te gândești la o pensie de 2000, reprezintă ceva, adică chiar te afectează la buzunar. Ca și o concluzie, Medicare-ul în America nu este gratuit, adică el este promovat ca un plan gratuit, gata, ai făcut 65 de ani, te-ai scos, beneficiezi de tot ce îți oferă sistemul medical. Nu e adevărat, e complet fals, trebuie să plătești bani în continuare. Cum încearcă americanii să reducă taxele? Că asta e principalul lucru la care te gândești când ai ieșit la pensie, să plătesc cât mai puține taxe, ca să mă bucur și eu de pensia asta, să am mai mulți bani, eu știu, plec într-o vacanță, mănânc ceva mai bun, renunț la McDonald's și la alte prostii care te bagă în spital. Deci cum eviți? Cum fac americanii? Păi strategia numărul 1 este să se mute undeva și ei se pot muta, să zicem, în Florida, Nevada, Texas, adică în state unde nu există taxe. Taxele, cum am spus în alt video, îl las în comentarii, sunt federale, după aia sunt pe stat și după aia sunt pe city. Și atunci tu, de exemplu, dacă te duci în Florida, ăia nu au de stat și de city. Sau te duci în Nevada. În Nevada sunt decât taxe federale. Sunt foarte multe state unde tu nu plătești decât federalul, că de federal nu prea scapi nicăieri, adică n-ai unde să te duci în vreun stat. Dar scapi de celelalte. Deci asta e strategia numărul 1. Următoarea strategie, care e una foarte bună, este să te muți în străinătate. În străinătate sunt țări cum ar fi Mexic, Panama, Costa Rica, Portugalia, Spania, unde banii tăi ajung mai mult, adică ăia 2000, să zicem, care tu i-ai luat pe lună, sau mai mult, după ce ai plătit taxele de care am discutat, îți ajung mai mult. Una e să trăiești în Mexic și alta e să trăiești în America. Deci asta ar fi strategia numărul 2. Strategia numărul 3 este să-ți faci o planificare fiscală înainte de pensionare. Deci nu după pensionare, înainte, tu îți planifici fiscal totul. Bagi niște bani în planurile astea care nu au impozite când le scoți, îți pui în ordine ce ai tu acolo, să zicem, bani care îi faci din închirieri, din bursă sau din orice altceva. În momentul când îi scoți cumva organizat în baza acestui plan financiar. Evident că nu poți să-i ții acolo până mori, că de-aia te-ai chinuit ca să iei. Însă, dacă te planifici cumva, în loc să ajungi la impozitele astea mari până la 85% din pensie, eventual ajungi tu la un procent mai mic, 20, 30, 40, maxim 50%. Deci, asta ar fi o strategie, strategia numărul 2, să faci o planificare fiscală înainte de pensionare. Care e avantajul? Să zicem că tu acum lucrezi și faci un venit de 120.000 pe an. La ăștia 120.000 se aplică niște taxe, care sunt destul de mari, adică în funcție de salariu. În momentul când tu ești la pensie, venitul tău nu mai e de 120.000 pe an, e de 24.000, de 30.000, de 40.000 sau taxele care le plătești când scoți acești bani la pensie, ele sunt impozitate în funcție de venitul tău anual. Deci, investiția acestor bani, fără să plătești taxe astăzi, când ai salariu mare, și retragerea lor mâine, când ai salariu mic, e foarte avantajos. Deci aici câștigi procente bune și impozitele de aici versus de aici, astea sunt mai mari de când ești în lucru și astea sunt mult mai mici când ești la pensie. Iar așa, asta face parte din strategia financiară. Deci e bine să gândite toate, astfel încât să știi când să salvezi bani, cu ce taxe și când să-i retragi și cu ce taxe. Am să prezint și o concluzie personală legată de acest video, însă înainte să trec la concluzie, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care vă uitați la aceste materiale. Mă bucur că sunteți aici și sper că informațiile care le prezint sunt utile. Dacă, nu știu, apreciați genul ăsta de conținut despre viață, despre sistemul din America, un like și un subscribe ajută foarte mult, mă ajută să continui să fac astfel de videoclipuri. Concluzia este simplă. În America pensia nu înseamnă doar cât primești de la Social Security. Contează foarte mult cât costi tu din alte locuri, din 401k de exemplu, cât ai investit, cât plătești pentru Medicare, că asta ați văzut e o sumă destul de mare care te afectează la pensie și cum îți planifici retragerile. Foarte important cum planifici tu câți bani să extragi într-un an, astfel încât să plătești
cel mai mic impozit posibil. Două persoane care primesc aceeași pensie pot rămâne, după cum ați înțeles din video, cu sume diferite în buzunar. Unul dacă scoate foarte mult plătește impozite foarte mari, dacă scoate prea puțin moare de foame și dacă scoate balansat în urma unor planuri dintre astea financiare, rămâne cu cei mai mulți bani în buzunar. De aceea, dacă te apropii de pensionare, e important să înțelegi reguli înainte să începi să scoți banii din conturile de pensie. Deci multe înainte să le știi exact, astfel încât să le scoți optim. Sper că acest video te-a ajutat să înțelegi mai bine cum funcționează taxarea pensiilor în Statele Unite. Dacă ai întrebări sau vrei să discutăm despre Medicare, 401k, RUT, IRA sau despre costul vieții în general la pensie în America, lasă-mă un comentariu mai jos și am să răspund. În plus, cine are mai multe informații despre sistemul ăsta de taxare al pensiilor, le așteptăm în comentarii, adică ne ajută pe toți. Bun, cam atât am avut de spus. Ne vedem în următorul video. V-am pupat. Pa!